Uite cum îi face rău câinelui tău fără să-ți dai seama. Multe alimente pe care noi oamenii le consumăm pot dăuna animăluțului tău de companie. Printre acestea se numără ceapa, ciocolata, alimentele prea sărate. Sistemul companionilor noștri este total diferit de sistemul nostru digestiv, așa că va trebui să ai grijă ce și cum consumă companionul tău. 2. Chiar dacă animalele noastre de companie stau mai mult în casă, noi putem fi vectori vii, așa ne numim, așa se numesc și animalele de companie pentru alte animale de companie. Acești vectori vii pot transmite tot felul de boli, atât boli virale cât și boli bacteriene, fungi, paraziți și așa mai departe. Deci dacă ne rezumăm doar la partea de parazitism, îi aducem fără să ne dăm seama pe picioare, pe încălțăminte, pe haine și așa mai departe. Astfel, chiar dacă companionul nostru stă doar în casă, el se poate infesta. Și 3. Dacă companionul nostru doarme sau este somnolent, pot constitui două semne premonitorii pentru diverse afecțiuni. Asta nu înseamnă doar că este obosit. Totul este în regulă atunci când, după ce îl scoatem afară, după ce aleargă, după ce depune efort, companionul nostru poate fi puțin obosit, dar de cele mai multe ori, așa cum am spus și mai devreme, pot fi semnele de început ale unei afecțiuni și pentru a diagnostica cât mai repede și cât mai corect, vă așteptăm la transfer.